Gardian de apă blochează atacul. Costumele rădăcină sunt un succes! Poate le voi vinde jucătorilor de hockey! Georgica se duelează cu un singur apărător. Stai o clipă! Creatura lui Shobu a atacat înainte ca să primească ordin de la el? În niciun caz! Dar asta e imposibil! Kirifuda este capabil să invoce creaturi în lumea asta, dar nu le poate controla. Halal mentor mai sunt și eu. Sper că n-a văzut nimeni asta. Acum invoc hulcul de apă și încă unul apoi. Stea cu aborii, distruge un scut. Am un declanșator de scut. Acum furtuna de foc distruge gardianul de apă. Iar acum îl invoc pe Magnus, luptătorul de foc. Încă e rândul meu, așa că... Ce? Valnius, ce faci? Nu te-am spus încă să ataci. Nu, Magnus, oprește-te! Dragonule Bolșac, stai aici, n-auzi? Nu, nu mă mânca. Am un gust foarte prost. Dragonul de Bolșac, nu! Respirație de dragon. Nu! Înapoi, Bolșac, Sorton, supune-te! Tăiat. Gata, nu mă mai filmați. Uite, este apăr! Dragonule Bolșac! Ce? Ce se întâmplă aici? Nu înțeleg. Bine că rezistă la foc costumul rădăcină. Georgica ar trebui să fie ca nou după un pui de somn, dar mă tem că... Ce e, doctore? Mă tem că am vești proaste. Ce? Vești proaste? Cred că e o cauză pierdută. Uitați-vă și voi, costumul lui e complet distrus. Nu ne pasă de prostia ta de costum! Chiar nu vă pasă de costum? Atunci lui îi va păsa de voi? Poți să ai grijă de biberonul meu oricând, păpușă. A pățit Georgica ceva? E mai bine decât costumul său? Da, nu are nimic. Shobu, pe de altă parte, pentru el îmi fac griji. Dragonule Bolșac, nu înțeleg de ce mă ignori. Cu ce am greșit? Tot îmi vine momentul ăla în cap. Dragonule Bolșac, stai aici! Respirație de dragon. Nu! Iată-te. Salut, cavalerule! Îți mai aduce aminte în primul episod, când m-am oferit să-ți fiu mentor? Iar apoi te-ai dezvoltat atât de mult îndemânarea că păreai că nu mai ai nevoie de mine? Ei bine, aceea a fost o mare greșeală. Ai învățat cum să invoci creaturi în lumea asta și ai crezut că asta te face un duelist ca judo. Dar nu e așa. Nu îți pot permite să participi la Olimpiada Maestrilor Duelului, incapabil să controlezi creaturile pe care le invoci, așa cum numai un adevărat duelist ca judo ar face. Nu, azi nu a fost decât un accident. Poate că acele costume de pe noi au fost de vină, știu eu. Ba din contră, Shogu, ai avut noroc că purtai acel costum când ai pierdut controlul. Știu. Dar nu mi s-a mai întâmplat vreodată și nu se va mai întâmpla.